Astăzi, în Biserica Ortodoxă, prăznuim odovania praznicului Adormirii Maicii Domnului și pomenim pe Sfântul Mucenic Lup, precum și pe Sfântul Sfințit Mucenic Irineu, episcopul de Lungdunum. Sfântul Mucenic Lup a trăit în timpul împăratului Aurelian, fiind rob, însă liber în suflet, deoarece credea în Hristos și în împărăția cerurilor. Deși nu era botezat, Sfântul primise în inimă întărire de la Dumnezeu, pentru că mărturisea credința cea adevărată, defăimând idolii cei fără de suflet, vorbindu-le păgânilor despre Mântuitorul. Mai multe surse din diferite tradiții consemnează faptul că Sfântul Lup l-ar fi cunoscut pe însuși Sfântul Mare Mucenic Dimitrie, izvorătorul de mir din Tesalonic, și că, asistând la pătimirea sa, i-a dat îmbrățișarea cea mai de pe urmă, primind de la mucenic inelul său. Aceleași tradiții spun că Sfântul Lup a săvârșit multe minuni invocând numele Sfântului Mare Mucenic Dimitrie, vindecând pe mulți, dărâmând chiar temple idolești. Sigur este însă că mucenicul lui Hristos Lup se afla în anul 304 în cetatea Nove de lângă Dunărea de Jos, astăzi orașul Siștov din Bulgaria. Păgânii au încercat să-l omoare, însă o putere nevăzută i-a împiedicat să facă acest lucru, iar pentru că nu era botezat, Sfântul Lup s-a rugat cu tărie lui Dumnezeu și spre uimirea celor ce erau de față, deși era senin, s-a pornit o ploaie doar peste dânsul, primind astfel botez ceresc. După aceasta, Sfântul Mucenic s-a lăsat prins de păgâni, care după o judecată sumară l-au dat pe mâna călăului, primind astfel cununa muceniciei. Creștinii au reușit să ia trupul său și cu mare evlavie l-au îngropat, fiind prăznuit și cinstit de toți cei din cetatea Nove, cât și de populația creștină dacoromană din împrejurimi. Istoricul Teofilact Simocata consemna într-o lucrare publicată în anul 1887 că în secolul al VI-lea, prințul Petru, fratele împăratului bizantin Mauriciu, a vizitat cetatea Nove, ajungând tocmai în ziua de pomenire a Sfântului Lup, zi în care toți locuitorii cetății îl sărbătoreau cu mare evlavie pe mucenicul lui Hristos.